revine. Ce avem în noi nu se pierde niciodată. Vreau să a spus că, apropo de bilele astea, eu vă mulțumesc, îmi dați, nu-mi luați. A spus că dacă nu mai ieșiți președinte, plecați pe mare. Da, pentru că am o meserie. Meserie aveți, dar cu ce o plecați? Că bună. Flotă nu mai aveți. Nu. Vă răspund la întrebare, domnul Antonescu. Sunt întrebări, domnule președinte, pe care eu nu vi le-am pus pentru că aștept în continuare eu aș vrea să vă răspund. Vă rog, aș vrea să vă răspund. Nu m-am așteptat niciodată ca dumneavoastră să aveți abordarea securiștilor de după Revoluție, spunând că președintele în funcție a furat cândva flota. Dar n-am spus, am spus că nu e. Eu am spus că nu e. Domnul Antonescu, este? o să vă dau o explicație. Dar n-am cerut. Pe care v-aș lua. Nu, dar trebuie să o dau pentru că ați făcut afirmația. Nu există nici un document semnat sub numele Traian Băsescu, indiferent ce funcție a avut, prin care să se fi aprobat vânzarea măcar a unei singure nave. Nu există. Deci o afirm la sfârșit de mandat și la începutul celui de-al doilea mandat. Nu există un astfel de document. Iar dacă dumneavoastră aveți impresia că este posibil să câștige alegerile prezidențiale folosind schemele utilizate de Honcescu, vi-l aduceți aminte? Ieșeam fiecare seară și spunea, să nu fie Băsescu iar am mai furat câteva Că nave. lângă dumneavoastră e Mischie, e Simirad, e Conțac, sunt da, oamenii dar nu e de generația lui